Deci, astăzi vă arăt ce mi-am luat eu de la Jumbo și vă arăt prima dată chestiile desfăcute. Mi-am luat o pereche de ochelari, tot cu hus au venit ăștia. Apropo, ăsta l-am luat separat, lanțul ăsta, dar tot de la Jumbo l-am luat. Și uitați, îi puneți așa pe gât și vedeți, așa. Și acum îi băgăm la loc în husă. Așa. Ce am mai desfăcut? Că am desfăcut foarte multe chestii. Cam am mai pe soaia. Asta, ce am mai desfăcut? Brățara. Care? Apropo, uitați să vă arăt brățara. E brățară Crocs. Uitați așa. Deci mi-am luat forme de înghețată cu ursuleț. Și da, o să le desfacem la final. Stați să-l facă frumos. Mi-am luat un penărel. Și haideți să vă spun ceva. Mie îmi place foarte mult să croșetez. Și pentru cârligele alea de croșet, acum se numeau croșete. Mi-am luat foarte multe chestii în miniatură. Da, cam două. Sunteți gata? Buburuze. Și marcări. Mititele. Ador. Chipsuri, care le-am desfăcut. 3 puși dintre ăștia. 3. Să știți că am un câine și am luat asta. Da. Ia uitați. Și agăț așa frumos la ghiozdan. Iau o sticlă cu apă, în fine. Activilduri, câine are. Lampă, de asta o deschid la final, ca să-i cea mai tare. Să nu vă arăt aici ceva. Dar mi-am pus la ghiozdanul meu. Așa. Apropo, actibildurile alea, că aveam la ghiozdan. O să vi-l arăt după aia. Încă una. Și mai am încă una. Ăștia sunt altceva, da, spun și ăștia. Unde-s mă celelalte? Olea. Uitați, avem și așa. Mi-am luat ceva de telefon, 2 lucruri. Accesorii de telefon. Super. Ador. Plănițe de decor. Uite de aici. Jumbo. În fine, lasă. De ăsta de parfum. Și un ban uriaș. Și haideți să deschidem asta, că sunt cea mai încântată de ea. Deci, bine, nu știu dacă merge, dacă e funcționabilă. Și se bagă. Nu, că acum vreau să o testez. Nu. Imediat. Deci nu sunteți gata să vedeți cum se vede. Deci, efectiv. Mai pe întuneric. Stați să vedeți cum se vede în spatele meu. Eu mișc. Efectiv ador și își merită banii. Numai că trebuie să scot din priză. Așa, ce-am mai luat? Adică să le desfacem. Ăștia. Deci sunt foarte încântată de chestiile funcționabile. Și ce material. Nu mai bine să scot ăștia. Ce ușor.
Așa, deci, cam așa arată. Și o să vă arăt și ghiozdanul meu. Să nu mă întrebați de ce e. Eu nu o să vă spun. Așa de crocs. O brioșă. O înghețată. Un biscuite și ultima, dar cea din Google. Și facem o mică pauză că am nevoie la toaletă. Apropo, trebuie să fac partea a 2. Pa, pa!